dragi abonați, eu mă numesc Ingrid, adică nu Ingrid, m-am încurcat că am o prietenă pe nume Ingrid și mă tot gândesc că și ne încurcăm numele. Eu mă numesc Trajan Patricia și am decis să fac YouTube pentru că nu am prieteni și am spus că pot fac în această comunitate nouă extrem de mulți prieteni, mulți prieteni. Și m-am gândit să fac turul camerei și următorul video o să vorbim despre mine și la 1.000.000 de abonați îmi arăt fața. Și de aștept să ne cunoaștem mai bine și să vorbim în comentarii și mai multe chestii. Și așa că să începem cu videoul de astăzi. Deci camera mea așa arată din scurt. Și acolo este geamul meu, aici e biroul meu, aici e ușa, patul în care dorm, biroul de machiaj și dulapul care nu vi-l arăt că îmi cad hainele din el dacă îl deschid. Și o să începem de la ușă până la geam. Și o să începem de la ușă. Pentru că aici intrăm în cameră. Deci, eu era să-mi scap telefonul, dar nu e nimic. Am aici paleta mea de tenis. Am o geantă care e mea. Aici am un întrerupător stricat, îl ignorați. Și dulapul meu care e haos în el. Este biroul de make-up. Este niște din astea de păr. Aici am tot felul de chestii. Și make-up-ul e aici. Da. Și am permețat asta în fund ca să nu mă fie tare scaunul. Și aici am două postere care ghiciți cine mi-a dat ideea. Dacă ghiciți în comentarii o să vă trimit o grămadă de inimioare virtuale. Da, și acest birou, scuzați dacă e așa mâzgălit, dar știi cum sunt copiii, dar când sunt mici, că colorează peste tot și pe pereți am colorat eu când eram mică. Și aici am uitat să menționez că v-am arătat ăștia. Uite, am acest accesor făcut de mine cu mărgeluțe, pe care chiar ieri l-am făcut și am să-l pun la telefon, că e din ăsta de telefon, dar m-a căzut. Uite, am niște porcării de-a lui taică-mi. Scuzați dacă am pus pe am vrut dacă o mână țin telefonul, care filmez. Aici am birou de studiu. Aici am un telefon de studiu, și aici am cadeu de studiu, și și de studiu. Aici am de fapt, am spus că am care este un telefon, și sunt de studiu. Pentru că nu am da, așa arată o pioneză. Și mi-a căzut scaunul. A revenit și acum o să vă arăt restul camerei, mai este puțin. Aici am standul de haine, n-aveți ce să vedeți. Aici am iarbă care am plantat la școală și o aloe pe care tot la școală am plantat-o. Acolo am o pădură veche.
Deci mi-am prins cu elastice de porterdelele, dar nu are nimica. Și cam asta este camera mea și o arăt podeaua. Nu este cine știe ce, dar e micuță și poți să-ți faci activitățile în ea. Dacă vreți să știți ce asta este pentru coc, îți faci coc. Și să stai așa umflat. Și acum vă las să relaxați și vă și cam acesta a fost video pe azi. Pa, pa.